A luat un topor și s-a dus pușcă la vecin și după o ceartă aprigă cu acesta l-a lovit în cap. Tânărul a căzut la pământ plin de sânge și dacă familia acestuia nu ar fi intervenit, întreaga scenă s-ar fi putut transforma într-o tragedie și mai mare. Am fost solicitat să intervenim pe raza orașului Pechea, unde un tânăr de 21 de ani, în urma unei altercații cu o altă persoană, a fost lovit cu toporul în cap de mai multe ori. Pecheanul de 21 de ani a fost internat în secție de neurochirurgie a spitalului de urgență, iar vecinul care l-a lovit cu toporul în cap dă declarații în fața oamenilor legii pentru gestul său necugetat. La sosire, echipajul nostru a constatat că pacientul se afla într-o stare gravă, era în comă, cu câteva plăgi provocate prin lovire cu un corp tăios, respectiv toporul, și sigur avea și o halenă alcoolică. După ce s-au acordat primele îngrijiri, a fost pansat, perfuzat, a fost transportat de urgență la Spitalul Județean Sfântul Apostol Andrei pentru consult și tratament neurochirurgical, actualmente aflându-se în secția de terapie intensivă. Dacă bărbatul va fi găsit vinovat pentru vătămare corporală, acesta riscă să ajungă în spatele gratiilor.